Nu am auzit niciodată așa ceva. Urmăriți, vă rog, videoclipul. Ce s-a întâmplat în Cana Galilei, fosta și Iisus chema la nuntă în Cana Galilei. Hai toți moții! Fosta și Iisus chema la nuntă în Cana Galilei. Și Iisus și Maria în Cana Galilei, și toată familia la nuntă în Cana Galilei, și toată familia la nuntă în Cana Galilei. Iar mama lui Iisus în Cana Galilei, văzând că nu-i vin de ajuns la nuntă în Cana Galilei, văzând că nu-i vin de ajuns la nuntă în Cana Galilei, zise: Fiul meu iubit, în Cana Galilei, vinul tot s-a isprăvit la nuntă în Cana Galilei. Vinul tot s-a isprăvit la nuntă în Cana Galilei. Atunci Iisus s-a sculat în Cana Galilei, și slujile l-a chemat la nuntă în Cana Galilei, și slujile l-a chemat la nuntă în Cana Galilei. Apă șase vase au pus în Cana Galilei, și le-a